Mache, am diseară lojă la operă. Mergi cu mine? Cântă Amelita Galicurci. Diseară nu pot, cântă Mardare. Cine, frate, Mardare asta, că m-ai înnebunit? De câte ori te invit undeva, nu poți, deoarece cântă Mardare. Unde cântă asta? La Triangul, cu fanfara în Cismigiu. Să nu-mi spui mie că trebuie să ascult pe Mardare cântând la Triangul. Nu, dar de câte ori cântă Mardare în Cismigiu, eu mă duc cu logodnica lui la Union. Ah! Cum vă zici? Ai auzit obraznicul de Ghiță Popic? Mm. M-a făcut mincinor și lichea. Îl provoc la duel. Foarte bine faci. Trebuie să fii gata oricând să lupți și să cazi pentru marile adevăruri. Păi da! Sunt amărât peste poate, Machițe. De ce ai pățit? A lăsat-o nepricopțitul de bărbatul pe soar mea, după ce i-a mâncat într-o lună toată zestre. Dar ce zestre e de dură-ți, fetii? Două gâște și un porc. Frumos câine, Lache, l-ai cumpărat? Da, Machi, pune mâna pe el. Mușcă? Nu știu, asta vreau să văd și eu. Vă rog, onorată instanță, numai două vorbe să schimb cu acuzatul. Nu înțeleg ce ai dumneata de vorbit cu hoțul care ți-a prădat casa. Vreau să-mi spui și mie, cum a pătruns la miezul nopții în casă fără ca nevastă mea să audă? Pe mine, când viu târziu, mă simt întotdeauna. Curios, noi am fost acasă trei frați, dintre care doi deștepți foc și unul foarte greu de cap. Ia auzi, eu nu i-am cunoscut pe ceilalți doi. Da? Să rămâne saltară? Cum e tânărul cu care să mărit Aristiță? N-are decât un singur cusur. Care? Nu știe să joace cărți. A, din potrivă, asta e un merit. Nu, fiindcă nu știe să joace, dar joacă. Cum spui, demoiselle acotește pe unicioară, mitocanul după ea. Când ajunge dreptul porții, juna se întoarce și jar, jar. Văd că nu mă asculti, eu îți vorbesc și tu... Mă uit să nu-mi dispară pardesiu, al tău a zburat de un sfert de ceas. Am auzit că dimineață iar te-ai certat cu nevastă ta, deși ai promis că de azi nu o să se mai întâmple. Ce să vă? Dacă mi-a rămas un rez tăieri... Roagă tu pe taxator să ne dea două bilete până la Matache Macelar. Care taxator, Lache? Nu vezi că dânsul e marinar? Serios? Hai să ne dăm repede jos, că în loc de tramvai n-am stuit pe un vapor.